Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Declarația recent publicată de Slatircoglu a stârnit agitație în rândul fanilor și al presei. Într-un interviu care promitea să fie despre cariera și noile sale proiecte, actrița a lăsat să scape o frază care nu a trecut neobservată. Bărbatul de care m-am îndrăgostit nu este Halil Ibrahim, a spus Slatircoglu, iar cu aceste cuvinte a scos miezul unei povești de dragoste care părea să fie invidia multora. Reacțiile au fost imediate, atât din partea fanilor ei, cât și din partea celor care au urmărit fiecare pas al relației sale cu Halil Ibrahim. Declarația a fost directă, o dovadă de sinceritate care i-a surprins chiar și pe cei care se așteptau la un răspuns mai diplomatic sau mai măsurat. Slatircoglu nu fusese niciodată atât de deschisă în privința sentimentelor sale legate de relația cu Halil Ibrahim, iar de data aceasta, fără niciun filtru, a spus clar că ceea ce simțise inițial se schimbase. Ceea ce am văzut și trăit la vremea respectivă a fost o iluzie, a adăugat ea, sugerând că lucrurile nu erau ceea ce păreau. Dar ce s-a întâmplat cu adevărat între ei? Ce a făcut-o pe actriță să-și schimbe perspectiva asupra relației cu soțul ei? Povestea lui Slatircoglu și a lui Halil Ibrahim a început ca un pas modern, cel puțin în ochii publicului. Chimia dintre ei era incontestabilă, iar imaginile din viața lor împreună dădeau impresia că împărtășeau o legătură profundă și autentică. Cu toate acestea, odată cu trecerea timpului, au început să apară tensiuni care, deși nu erau evidente pentru toată lumea, se reflectau în atitudinile amândurora. Acum, cu această mărturisire a lui Slatircoglu, putem înțelege că perspectiva ei asupra relației cu Halil Ibrahim se transformase, poate din cauza circumstanțelor sau a distanței emoționale care se contura în viața ei. Impactul cuvintelor ei a fost dublu. Pe de o parte, mulți dintre urmăritorii ei se simt trădați de dezvăluire, simțind că imaginea unui cuplu perfect s-a prăbușit în fața ochilor lor. Pe de altă parte, există cei care îi susțin sinceritatea, crezând că, în cele din urmă, adevărul trebuie să iasă întotdeauna la iveală. Dezamăgirea pare a fi sentimentul predominant, deoarece, pentru mulți, această revelație marchează sfârșitul unui capitol pe care ei înșiși îl idealizaseră ca fiind de nedestrămat. Ceea ce poate puțin și-au imaginat este că, în confesiunea ei, Slatircoglu nu vorbea doar despre Halil Ibrahim ca persoană, ci și despre modul în care problemele din cadrul relației au făcut-o să-și piardă viziunea romantică pe care o avea odinioară. Ceea ce reprezenta el pentru mine la început nu mai există, a spus ea, sugerând că circumstanțele și deciziile personale au transformat pe cineva în care avea încredere completă într-o persoană diferită. Au fost problemele personale ale lui Halil Ibrahim, cele care nu au ieșit niciodată la iveală, responsabile pentru faptul că Slatircoglu nu-l mai vedea la fel. Declarația Slatircoglu a deschis, de asemenea, ușa către noi speculații despre motivele din spatele dizolvării relației lor. Unii sugerează că diferențele dintre personalitățile lor au devenit mai evidente în timp. Alții, mai optimiști, consideră că astfel de declarații sunt doar o fază trecătoare și că ambele părți ar putea depăși această perioadă dificilă. Totuși, adevărul este că declarația lui Slatircoglu i-a lăsat pe toți într-o stare de incertitudine, cu întrebări fără răspunsuri clare. Deși mulți se așteaptă ca Halil Ibrahim să răspundă la aceste acuzații, acesta a ales să rămână tăcut. Lipsa ei de reacție a alimentat și mai mult zvonurile conform cărora relația se deteriora de fapt înainte de a ajunge în acest punct. Pe rețelele de socializare, urmăritorii ei așteaptă cu nerăbdare un răspuns care, până acum, pare a fi indisponibil. Oare Halil Ibrahim nu știe ce să spună? Sau pur și simplu tace din respect pentru ceea ce a împărtășit cândva cu Slatircoglu?
cercul apropiat al lui Slatircoglu a reacționat, de asemenea, cu nedumerire la cuvintele ei. Mai multe persoane apropiate actriței au subliniat că ceea ce a spus reflectă o luptă internă cu care se confruntă de luni de zile. Aparent, decizia ei de a-și face public adevărul nu a fost impulsivă, ci rezultatul unei reflecții profunde asupra vieții sale personale și a ceea ce caută cu adevărat la un partener. Timpul m-a învățat că, chiar dacă am iubit pe cineva profund, acest lucru nu este întotdeauna suficient pentru a menține o relație puternică, a comentat ea în interviu, o declarație care a rezonat puternic cu urmăritorii ei. Pentru mulți, faptul că Slatircoglu a ajuns la această concluzie este un semn de putere și maturitate emoțională. Uneori, dragostea nu este suficientă pentru a salva o relație, iar ea pare să fi înțeles acest lucru în timp. Recunoașterea faptului că bărbatul de care m-am îndrăgostit nu mai există este un act de curaj, unul care arată cum dragostea, oricât de intensă ar fi, poate păli atunci când fundamentele relației nu sunt corecte. Ceea ce nu se știe este cum va reacționa Halil Ibrahim la toate acestea. Va accepta situația și se va retrage din viața lui Slatircoglu sau va încerca să salveze ceea ce a mai rămas din relația lor? Absența unui răspuns imediat lasă deschisă posibilitatea ca Halil Ibrahim să spere să găsească o soluție în privat, departe de ochii publicului. Timpul va spune dacă această despărțire, deși dureroasă, este sfârșitul definitiv al unei povești care părea a fi una dintre cele mai invidiate din lumea divertismentului. Pentru cei care au urmărit îndeaproape relația, vestea vine ca un șoc. Imaginea unui cuplu fericit și liniștit a fost spulberată, lăsându-i pe fani să se întrebe dacă dragostea adevărată poate rezista testelor timpului și diferențelor personale. În același timp, mulți s-au identificat cu cuvintele lui Slatircoglu, deoarece este un adevăr care, deși dureros, este ceva ce mulți au experimentat în propriile lor vieți amoroase. Viitorul lui Slatircoglu și Halil Ibrahim rămâne incert, dar ceea ce este clar este că amândoi merg pe căi diferite. Sunt separați, deși din motive încă neînțelese pe deplin. Între timp, Slatircoglu își continuă viața, reînnoită de adevărul pe care a decis să-l exprime public. Această nouă fază, marcată de sinceritate și acceptare de sine, ar putea fi cea care îi aduce în sfârșit pace minimă. Pascali